Deci, cum putem observa, a treia zi din a încerca să dăm glow up or glow down. Și sunt aici cu doamna Țestoasă. Sau dacă așa ar putea să spunem. Deci, astăzi nu prea am apucat să fac tot felul de lucruri, decât doar să dorm până la 3 dimineața. Am răspuns 3 după masă. Așa că, acum ce putem explica este că această țestoasă care o avem aici este foarte prietenoasă, chiar că și timidă. După cum putem înțelege, glow-up-ul nostru nu este cel mai reușit, după cum putem observa. Dar, noi nu ne dăm bătuți, pentru că, de ce să ne dăm bătuți în aceste momente? Mai ales această țestoasă, frumos, stai aici, nu fă niște. Așa, mai ales, ce putem observa, această țestoasă este o leacă cam timidă și ignorând faptul că fuge în continuu. Ce putem spune este că observă ceva despre aceste lucruri interesante. Putem observa că doamna țestoasă stă și ce trebuie să spunem mult asta este că o să trebuie să fac sport și tot felul ca să mă țin în formă. Cristi sau nu. Cri a fost aici.